Bună, bine ați revenit la Arya Nagarjuna. Suntem la capitolul 11. Capitolul 10 a fost greu. Treaba cu focul și lemnul. Oare focul face lemnul sau lemnul face focul? Mă bucur să zic că trecem la un capitol unde primul verset este ușor. Deci, acest capitol se cheamă o investigare. Se pune întrebarea, există un început sau un final al samsarei? Și asta e o întrebare cu skepsis. Numele capitolului este o investigare a primului început și a ultimului final al lucrurilor. Există acest început și final al lucrurilor? Despre asta vom vorbi. Cred că dacă ești plictisit și vrei să aprofundezi, cred că e interesant să încerci să înțelegi de ce a luat ordinea asta. Pare că doar așa aruncă aleatoriu niște tematici, dar există o logică mai profundă. Dacă înțelegi despre cele 27 capitole, care e ordinea lor, poate începi să te prinzi de mintea lui Nagarjuna. Și Choni Lama din prima noastră sesiune, acum 2 ani, vă amintiți că și el le amestecă. Și el spune că adevărata ordine e în alta, 18 și nu mai știu cum, alte genuri de capitole. Deci, hai să vorbim de primul verset, prima linie din primul verset. E foarte frumoasă. Deci, un prim început al samsarei, al vremurilor noastre în acest univers. Exista un punct la un moment dat când noi am intrat în acest... A fost un punct de început al lui Michael sau Paici sau Tim sau Mihai sau... A fost acel punct de început când l-au întrebat asta pe el. Cine? Buddha. Când discipolii l-au întrebat pe Buddha dacă există un prim început al lucrurilor, el a zis. Deci l-a trecut, l-au întrebat. Și acum, cred că e fascinant că nu au spus de ce nu au spus lui Buddha dacă există un prim început al lucrurilor? Ce au zis? Dacă există un prim început al lucrurilor evident. Se traduce vizibil. Un început manifestat, vizibil. Nu l-au întrebat pe Buddha dacă e un prim început al universului sau al universului nostru creat, ci un prim început evident. Asta l-au întrebat. $100 la Rebecca, că a știut răspunsul. Înseamnă, se traduce, poți vedea acest... Poți să închizi ochii și să verifici pentru noi? Și să vezi dacă e... Să ne spui dacă e acest început evident? E fain că Nagarjuna a ales cuvintele astea. Adică se implică că există, că era deja acolo, dar l-au întrebat, poți să vezi acel început? Și cel atot Buddha a zis nu. A răspuns nu. A zis, nu pot să văd niciun început la toată mizeria asta, la toată amalgamul ăsta. E fără de început. Nu există un prim început al ciclului samsaric și nu există niciun final de asemenea. Și o să discutăm și de asta. Și au întrebat atunci, dar de ce nu? Pentru că nimic nu are un început și un final.
Nu mă întreba dacă cariera ta samsarică are un început și un final. De ce? Pentru că nimic nu are început și nimic nu are final și nimic nu are mijloc. Dar nu a răspuns în felul ăsta, ci orice care nu are început și final, cum ar putea avea un mijloc atunci? Dacă drumul pe care îl vei străbate este infinit și cel pe care l-ai străbătut în trecut e la fel infinit, unde e mijlocul? Adică unde punem mijlocul? Hai să fim serioși. Și îmi place poza asta, o panglică tăiată, și este dificultatea de a defini lucrurile astea. Am văzut poza asta și m-am hotărât că asta e cea care vreau să o reprezint. Adică nu există un mijloc al unui drum fără sfârșit, și înainte și în viitor, și în trecut și în viitor. Și înapoi și înainte, adică. Aici se traduce mai devreme și mai târziu. Iar Chönyi Lama explică că Nagarjuna acum vorbește de viața din trecut și viața din viitor, că nu există. Că nu există un punct unde cele două se întâlnesc, se ating. Nu există un punct unde toate viețile tale din trecut se întâlnesc cu viețile din viitor. Și nu există acest punct unde tu locuiești acum. Nu există nici loc unde vei locui și unde ai locuit în viețile trecute. Și nu există punct de întâlnire între viețile trecute și cele viitoare. Deci nu mă mai întreba despre un început. Apropo, oare chiar a zis el nu? Țineți minte? Nungmaten Chushi. 14. Nungmaten. 14 unanswered questions. 14 întrebări de nerăspuns. Și cred că asta e una din ele. A refuzat să dea răspunsul. Iar mai târziu, discipolii l-au întrebat, dar de ce ai refuzat? Pentru că orice răspuns pe care îl dau va fi neînțeles, așa că mai bine țin gura. Orice spui va fi folosit împotriva ta, da? Și am mai găsit poza asta aici, unui tip cu o sfoară. Și înseamnă așa, că începutul e aproape indefinit și finalul e aproape indefinit. E ok. De fapt, mai rău e că nici mijlocul nu este definit. Nu putem găsi momentul prezent. Deci, e destul de nasol că viețile din trecut n-au început și la fel că cele din viitor n-au sfârșit. Deci, și apropo, nu e nici punct de intersecție de mijloc. Și de asta sfoara se desprinde, da? La mijloc. Ok, vom trece la... Este un fel de... Tehnic, este o negare a vieților trecute și celor viitoare. Ce zice Nagarjuna aici? Deci, care a fost la început? Nașterea ta? Sau... Ce a fost la început? Nașterea sau îmbătrânirea și moartea? Dacă nașterea a venit prima și apoi moartea și îmbătrânirea mai târziu, atunci ar trebui să poți să ai o naștere fără să fie asociată cu îmbătrânirea și moartea, pentru că în început era de sine existentă, nu? Stă pe propriile picioare. Dacă nașterea a fost înainte de îmbătrânire și moarte, atunci nașterea e de sine stătătoare și nu depinde de îmbătrânire și moarte. Deci dacă spui că
renașterea în lumea mea asta a venit prima, atunci a urmat îmbătrânirea și moartea. Deci dacă s-a întâmplat așa, atunci poți să ai o renaștere care nu mai are îmbătrânire și moarte, nu? Și poți să te naști fără să mori, fără să mai mori. Te poți naște fără să mai mori. Dacă a te naște e înainte de îmbătrânire și moarte, atunci te poți naște fără să mai îmbătrânești și să mori. Deci sunt interdependente? Asta e întrebarea. Și apoi tipul zice așa. E un tip... E cel care dă mereu răspunsurile perfecte greșite. Și zice așa. Deci, nașterea vine după îmbătrânire și moarte. Și îmbătrânirea și moartea vin primele, apoi mori și apoi te renaști. Deci, nașterea nu e prima, ci a îmbătrâni și a muri e prima și apoi vine nașterea. Ok, bine. Deci, la început a acestui proces, când există doar îmbătrânire și moarte, asta nu depinde de nimic. Poți să îmbătrânești și să mori fără să te naști. De ce? Pentru că a te naște vine mai târziu, nu? Ok, deci poți să îmbătrânești și să mori fără să te naști. De ce? Pentru că tu ai zis că vine mai târziu nașterea. Și nu poți să schimbi acum ordinea, că a zis-o deja că nașterea vine după îmbătrânire și moarte. Ok, deci inițial începuse cu nașterea, apoi că urmează îmbătrânirea și moartea și apoi o problemă că poți să ai îmbătrânire și moarte de sine stătătoare, fără să mai fie naștere. Uite, avem aici o naștere. Uite aici ăsta este Maitri, nepotul meu. Și o naștere care e doar naștere de sine stătătoare nu ar mai fi acompaniată de moarte. Și cam așa seamănă el ca un Buddha care se gândește. Ăsta e Maitri. Următorul verset. Și apoi, din nou, tipul încearcă să iasă din problema asta și zice, știi ce? Te naști, îmbătrânești și mori simultan. Nu mai spune că unul a ajuns înaintea celuilalt sau... Și apoi cel care a fost după nu mai depinde de primul. Dar vă zic ceva. Ambele vin simultan. Deci, te naști și mori simultan. Și apoi Nagarjuna zice, nici asta nu e corect. Atunci, un bebe care iese din uter ar muri simultan și nu e posibil. Și, pentru că niciunul nu a venit primul, ambele nu au fost cauzate. Nu ar fi naștere înainte de moarte și îmbătrânire și n-ar fi nici îmbătrânire și moarte care să cauzeze să te naști după, pentru că s-ar întâmpla simultan. Deci astfel că ambele nu au cauze. Ori de câteva ori auziți fără cauză e problematic, pentru că pot apărea oriunde în lume. Uite, și aici apare o moarte, și aici o naștere, și aici ar fi în orice punct, pentru că nu au, depinde o cauză. Deci nu se pot întâmpla simultan a te naște și a îmbătrâni și muri. Iată aici o poză. Nu știu. Hai să dăm la următoarea poză. Ce faci cu pozele astea? Îmi zicea soția acasă. A renunțat să analizeze de ce caut eu așa poze mereu pe mine. Iată. Următorul verset.
Asta e foarte, foarte interesant. Mie mi se pare. Uite ce. Deci, nașterea nu poate veni înainte de îmbătrânire și moarte. Și a îmbătrâni și a muri nu poate veni înainte de a te naște. Ok. Și am zis că nici nu se pot întâmpla simultan. Deci, atunci sunt imposibile, nu? Și tipul zice, da, sunt imposibile. Și atunci Nagarjuna zice, păi și atunci de ce tot vorbești de a te naște și a îmbătrâni și a muri? De ce tot faci argumentele astea? Și acum trebuie să discutăm despre de ce vorbești de lucruri ciudate atunci. Întâi m-am născut, apoi am îmbătrânit și am murit. Nu. Se întâmplă simultan. Nu. Și atunci, de ce tot vii cu lucrurile astea ciudate la mine? E un cuvânt special pentru el. Vreau să discutăm, pentru că mi se pare foarte interesant. Care este sanscrita pentru a te gândi la lucruri ciudate? Ia să vedem care e cuvântul în sanscrită. Prapancha. E ciudat. Nu e comod să-l... Uite, prapancha. Și poate însemna și mai multe lucruri. Deci pra este înainte. Vine de la proud, mândru sau înainte. Iar partea a doua e punch. Poate avea mai multe sensuri. Punch means fire. Punch. Pancha means fire. And then it came into German as fünf. Punch changed to fünf. And then it came into English as five. What is it in Spanish? Five? Oh, I forget that. În engleză. It probably is, that's a weird thing, which it probably means it was kavanch. Cuvânt ciudat. Mă rog, o rădăcină ciudată. Deci, pancha e sensul ăsta. Deci, de ce tot faci lucruri de genul ăsta ciudate? Deci, gestul ăsta. De ce tot faci lucruri care nu există? De ce născocești lucruri care nu există? Sau poate însemna paci. Verbul în sanscrită înseamnă a găti ceva. Pekva și apoi rădăcina de la Kucha și Kuchina și Vipaka înseamnă când karma rodește. Rodire karmică. Când se super coace. Vipaci. Deci acea gătire, rodire, e sentimentul acela de a pune vasele pe masă, a pregăti masa. Deci ideea de ce ai născocit acest festin, de ce tot pui conceptele astea, naștere, moarte, îmbătrânire, de ce tot născocești, mi le prezinți în față, ca și când mi-ai prezentat masa, mi-ai aranjat o masă. Și mai e și un alt sens la sanscrită, care e pek, și în indo-europeană pek înseamnă a fi frumos, drăguț, și vine de la un verb ați aranjat părul, era de la a aranja lâna unei oi și a o face frumos. Și asta a venit ca rădăcină pect, apoi fight, a lupta, care apoi a venit în a smulge părul cuiva. Și pecten înseamnă ca o... Pecten e tot ideea asta de a crea realitatea dintr-un singur punct în mai multe versiuni.
Și de ce vorbim de verbul ăsta? Nagarjuna zice, hai că m-am săturat. Nu quick packing, adică nu te mai lua de mine. Da? Așa zice Nagarjuna. Adică a las-o baltă. De ce tot născocești aceste lucruri? Samsara are început, samsara are final. Stai, nu mai inventa prostii. Astea sunt numai născociri. Acum am încheiat lecția de sanskrit. Diferența dintre a face ceva din nimic și a face ceva din ceva, asta e treabă de magician. Am luat poza asta, am ales-o, pentru că există ceva legal. Nagarjuna îl acuză pe tip de faptul că face născociri false, adică începuturi, finaluri, mijloace, încetează să mai născocești lucruri de astea. Dar dacă ai fi Nagarjuna, ai zice că, ok, tu toată ziua născocești lucrurile astea, nu? Dar cel puțin dacă știi că le faci, nu le mai faci așa nasol. Da? Deci, da, noi creăm realitatea, dar e un verb în tibetană care înseamnă să separi firele de păr, adică să definești realitatea. Și asta o faci. Tu creezi realitate, desenezi linii și spui, uite, aici începe timp, acolo e computerul lui timp, tu delimitezi lucrurile astea. Dar eu nu despre asta vorbesc. Eu vorbesc despre nevoia ta umană de a spune că există un început al vieților tale și că e și un final al vieților tale. Nu. Mintea ta se extinde către infinit și nu are nici început, nici final. Și filozofic, nu poți să găsești momentul prezent. Deși se simte că ar exista un moment prezent. Următorul verset, dacă încă nu ești confuzat. Uite ce. Nu-i doar problema cu samsara, nu doar ea e problematică. În ultimul capitol din Yoga Sutra, pentru $50, Bashikpa se cheamă. Unul și singurul. Cel mai vechi centru din India se cheamă unul și unicul. Centru pentru singurul început al tuturor lucrurilor, ceva de genul. Și a devenit sinonim pentru vacuitate în Yoga Sutra. Deci unul și singurul. Deci încetează să mai fi distras. Uite ce, nu e doar samsara care nu are început și final. Nu e doar asta. Nu poți să pui punctul pe o primă cauză și pe un rezultat final. Nu poți să indici o primă imagine mentală a ceva și nici către primul lucru care a corelat cu acea imagine. Nu poți să indici primul sentiment care a fost simțit vreodată. Nu poți să indici acest sentiment. Orice sentiment care a simțit ceva și tot ce a fost simțit a venit dintr-un alt sentiment anterior. Deci, ceva ce are sens în sine, ceva concret. Nu poți să indici ceva din univers. Nu există început la orice experiență din univers. Uite-te. Nagarjuna zice, nu mă mai întreba. Nu-l mai întreba pe Buddha dacă viețile anterioare au început. Pentru că când ți-ai
rănit degetul, nici aia n-a avut început. Deci uite de univers. Scobește-te în nas, nici aia n-a avut început. Încetează să mai pui întrebări, încetează să mai născocești lucrurile astea. Deci versetul ăsta e despre samsara care nu are început, dar nici cauza și efectul, nici definiția, nici senzația, nimic nu are început. Asta zice Nagarjuna. Când a fost recitată prima mantră? Când a început? Când a început cancerul să se vindece? Datorită mantrei. Și dacă nu înțelegi lucrurile astea, nu vor funcționa așa bine mantrele. Da, e foarte dificil să le înțelegi. Bunica nu o să înțeleagă niciodată, așa că lasă-o să facă rugăciunile ei acolo. E ok dacă bunica ta are 95, eu am o doamnă de care am grijă. Și asta e conversația mea cu ea. Bună, ce faci? Și ea zice, Mike, bună, ce faci? Zic, bine, ce mai faci? Uite, bine, uite, mai filmez niște lucruri cu timp și pace. Și ea zice, frumos. Și apoi, Mike, ce mai faci zilele astea? Și mă întreabă aceeași întrebare din nou și din nou. Și e interesant că eu și Veronica am scris o carte despre cum să răspunzi oamenilor în vârstă. Și niciodată să nu-i spui că deja mi-ai pus întrebarea asta, pentru că deja se simt prost că sunt în vârstă și nu-și aduc aminte. Deci niciodată să nu-ți pierzi răbdarea. Doar răspunzi cu bucurie, așa, și felul cum tu răspunzi e semn și la sănătatea ta mentală, da? Asta am scris. Deci poți să mai adaugi lucruri, să o faci mai interesant, să zici că ai fost la pizza și a treia oară când te întreabă, poți să zici că eu și Rebecca am venit din Los Angeles, wow! Deci, de ce zic lucrurile astea acum? Că nu mi-amintesc nicio. Deci, dacă cineva e dus așa departe, doar spune-i să facă mantra. Nu încerca să-i explici cum funcționează mantra. Eu cred că dacă o persoană e peste 95 de ani, nu explica mantrele. În părerea mea, e că în alte, când e mai tânăr, poți să explici că chiar și o persoană de 95 de ani, dacă încerci să îi explici vacuitatea, poți să obții niște rezultate incredibile, da? Mama mea vitrică pe care o vizitam, i-am spus, uite, hai la masă să mergem. Și ea zice, nu pot, de ce? Pentru că am lecție de yoga. Și eu zic, what? Ce? Faci yoga? Are 94 de ani și face yoga pe scaun, ceva de genul. Zic, wow, ce fain. Nu știam că tu faci yoga. Și că fac de 30 de ani, mă. Zilnic. Și zic, wow. Nu știam asta. Cum ai început? Tu m-ai învățat prima lecție, ai uitat și apoi nu m-am mai oprit. Și eu pur și simplu nu știam. Am uitat. Deci poți să te ia prin surprindere. Deci poți să încerci să înțelegi sensul profund al mantrelor. Singura persoană căreia nu-i poți e una care, să zic, nu știu, e complet ramolită la 100 de ani. Dar oricărei alte persoane va beneficia de aceste explicații, înțelegând ce se întâmplă cu mantra. Nu are început, nu există mijloc și nici final. Există acest desens al infinitului, acest desemn, seamănă cu o mașină, nu știu, dar nu încerca să pui punctul pe început sau unde ești acum în prezent, sau pentru că nu există în